Dar în acest context, ce sfat ați avea dumneavoastră pentru cei din PAS care gândesc tot așa ca dumneavoastră, dar n-au curajul să procedeze tot așa ca dumneavoastră? Pe unicul mesaj pe care l-aș avea și cred că mai mult și mai nevoie de alte mesaje. Fiecare trebuie să gândească la un lucru. Ei, cât e de important pentru dânsi funcția versus viața lor. Pentru că, cu certitudine, când va fi o schimbare de guvern, o nouă putere care va veni, vor să înlăture mulți din actualii șefuleți, acearnici, pe autoritate. Păi și atunci îi trebuie să pui pe o balanță și să aibă o claritate pentru dânsi, în primul rând. Să merită să pierzi anii tăi din viața ta personală pentru a idoliza și a crede într-un idol politic și a face dintr-o persoană care vine de ani de zile cu promisiuni, a face un idol. Pentru că ei nu cred, ei nu cred în paradigme, ei nu cred în partid, tot e construit împrejurul la un idol politic. Înțelegeți?